pocăiască. Are vreme să se pocăiască. Este timp. Nu, acolo termenul în limba greacă este unul foarte exact și delimitat. I-am dat o vreme să se pocăiască. Ierusalimul a avut vremea lui. A avut timpul lui și nu l-a luat în considerare. A trecut pe lângă el împăratul păcii și nu a acceptat pacea lui Dumnezeu. În seara aceasta, aici în biserică este Iisus Hristos prezent prin cuvânt, prin cântare, prin Duhul Sfânt, prin faptul că suntem aici și Biblia spune că sunt 2 sau 3 adunați în numele Lui, El este aici și e gata să ne ofere mântuirea, pacea care vine de la El. Doar că în această zi în care ne aflăm noi, trebuie să ne deschidem inima și să spunem, Doamne, intră în inima noastră. Ia loc în inima noastră, umblă în inima noastră, umblă cu noi, nu ne lăsa să mergem singuri. Împăratul păcii, ziua cercetării, și mai există aici un lucru care spune așa. Dacă ai fi cunoscut, tu măcar în această zi, lucrurile care puteau să-ți dea pacea, dar ele sunt ascunse pe ochii tăi. Știți cine mai poate fi adevărata pace? Lucrurile ascunse. Lucrurile ascunse. Lucrurile care nu se văd cu ochii de carne. Pentru că adeseori noi ne uităm la ceea ce istește privirea. Dar adevăratele lucruri care ne aduc fericirea, bucuria, pacea, sunt lucruri pe care nu le putem vedea cu ochii liberi. E vorba de lucrurile spirituale. Nu le vezi, dar le crezi din inimă. Și se pune accentul pe credință. Și Biblia spune că fără credință e cu neputință să-i fim plăcuți lui Dumnezeu. Că cine se apropie de Dumnezeu trebuie mai întâi să creadă că El există. Foarte mulți oameni confundă religia cu credința. Religia este o relație pe care o are un om cu o instituție sau cu o denominațiune, cu o biserică. Dar credința stă la baza relației omului cu Dumnezeu. Religia nu face altceva decât să ofere o direcție, bună sau mai puțin bună. Însă adevăratele lucruri pe care noi trebuie să le avem în mintea și în inima noastră sunt lucrurile spirituale care țin de credință. Și spune Sfânta Scriptură că ele au fost ascunse de ochii lor. Oamenii aceia vedeau foarte multe lucruri. Din punct de vedere fizic, aveau o vedere bună. Vedeau cetatea cea mare. Vedeau Ierusalimul în sărbătoare. Vedeau templul. Vedeau manifestările Imperiului Roman. Vedeau tot felul de lucruri frumoase și clădiri extraordinare, pentru că Ierusalimul era foarte frumos în perioada aceea. Era grandios. Îți fura privirile. Dar, din păcate, nu vedeau ceea ce, de fapt, aduce adevărata pace. Nu vedeau lucrurile spirituale. Pentru că lumea fizică, cu valorile ei, nu pot să-ți dea pacea. Adevărata pace. A fost un om nebun, spune Biblia. A fost nebun omul acela. Care a avut foarte multe lucruri. Și la un moment dat a spus, suflete, acum mănâncă suflete, acum bea suflete și înveselește de suflete, pentru că ai foarte multe lucruri adunate pentru mulți ani. El credea că sufletul omului se hrănește cu valori materiale. Ei bine, sufletul omului se hrănește cu valori spirituale cu Dumnezeu. Și spune Dumnezeu omului aceluia, nebunule, chiar în noaptea aceasta ți se va lua sufletul și ceea ce ai strâns tu, pentru cine vor rămâne? Pentru că ceea ce rămâne în definitiv și la urma urmei, e ceea ce am căutat să agonisim pentru Cel. Cu asta vom rămâne. Biblia spune că tot ce este în lumea aceasta va arde, va trece. Comorile lumii ruginesc sau le fură hoții sau se devalorizează. Dar ceea ce rămâne cu adevărat pentru veșnicie sunt lucrurile care nu se văd cu ochiul liber. Există o lume pe care trebuie să o avem în atenție, pe care trebuie să o avem în inimă și în suflet, la care trebuie să ne gândim, care este aducătoare de pace și de bucurie. Dacă ar fi să citim un pasaj, 2 Împărați, capitolul 6, este aici un pasaj extraordinar care scoate în evidență faptul că nu toți sunt gata să vadă lucrurile pe care Dumnezeu le-a pregătit. Spune, este pasajul care vorbește despre orbirea sirienilor când împăratul Siriei era în război cu Israel. Versetul 14 în jos spune,
Dar citesc versetul 15. Slujitorul omului lui Dumnezeu s-a sculat dis de dimineață și a ieșit și iată că o oaste înconjurat cetatea cu cai și cară și slujitorul a zis omului lui Dumnezeu: Ah, Domnul meu, cum vă face? El a răspuns: nu te teme, căci mai mulți sunt cu noi decât cei ce sunt cu ei. Elisei s-a rugat și a zis: Doamne, deschide ochii să vadă. Și Domnul a deschis ochii slujitorului, care a văzut muntele plin de cai și de cară de foc împrejurul lui Elisei. Pentru că dincolo de lucrurile care se văd, dragilor, dincolo de lumea care se vede, există o lume pe care nu o putem vedea cu ochiul liber, dar în care trebuie să credem. Este lumea lui Dumnezeu, este cerul lui Dumnezeu pregătit pentru noi. Și acele lucruri din cer sunt aducătoare de pace, aducătoare de siguranță, aducătoare de siguranța mântuirii veșnice. Lucrurile din cer. Și spune Iisus Hristos: pentru voi nu le vedeți. De voi sunt ascunse. Dar ferice de cei care au ochii spiritual deschis. Ferice de aceia care văd lucrurile acestea. În 2 Corinteni, aici vorbește despre omul lui Dumnezeu Pavel, care a văzut cerul. În capitolul 12, la versetul 4, spune așa: a fost răpit în rai și a auzit cuvinte care nu se pot spune și pe care nu este îngăduit unui om să le rostească. Cu un astfel de om mă voi lăuda, dar întrucât mă privește pe mine însumi, nu mă voi lăuda decât cu slăbiciunile mele. Spune: cunosc un om în Hristos care a fost răpit la cer. Și când a coborât omul acesta din cer de la Dumnezeu, a coborât mut, nu a avut cuvinte să explice ceea ce a văzut acolo. Lucruri pe care ochiul omului nu le poate vedea, nu le poate înțelege mintea, nu le putem explica rațional și verbal. Așa sunt lucrurile pe care Dumnezeu le-a pregătit pentru noi. În al treilea cer a fost răpit omul acesta. Primul cer este ceea ce vedem ziua cu ochiul liber. Este bolta aceea albastră sau uneori este nord deasupra cerului. Al doilea cer este ceea ce vedem noaptea cu ochiul liber. Este vorba de constelații și de ceea ce vedem luna și alte astre cerești. Al treilea cer este locul locuinței lui Dumnezeu. Acela nu se vede cu ochiul liber. Dar acele lucruri care le-a pregătit Dumnezeu pentru noi sunt aducătoare de pace, de liniște și de siguranță. Și Pavel spune la un moment dat: pentru că avea pe Iisus Hristos ca Domnul în viața lui și împăratul păcii, pentru că a avut o zi a cercetării și a profitat, i-a spus: eu acum sunt gata să fiu turnat ca o jertfă. Pentru mine lumea aceasta și lucrurile lumea acesteia nu sunt importante. Pentru că eu mă gândesc în fiecare zi la Mântuitorul meu și la cerul pe care El l-a pregătit pentru noi. Lucruri, spune Biblia, pe care ochiul omului nu le-a văzut. Ele dau adevărata pace. Ele dau adevărata fericire. Și încă un pasaj pe care vreau să citesc, care scoate în evidență acest lucru, este în 2 Corinteni, capitolul 4, cu versetul 18. Și uitați ce spune Sfânta Scriptură. Spune așa: pentru că noi nu ne uităm la lucrurile care se văd, ci la cele ce nu se văd. Căci lucrurile care se văd sunt trecătoare, dar pe când cele ce nu se văd sunt veșnice. Dar acestea le vedem prin credință. Le trăim în fiecare zi prin purtarea noastră. Pentru că noi avem o altă identitate. Și atunci când lumea ne urăște, noi iubim. Atunci când lumea ne pălmuiește, noi nu pălmuim înapoi. Atunci când cineva ne scuipă sau ne joașă cu pietre, noi îi binecuvântăm în numele Domnului. Pentru că noi deja trăim acea perioadă pe care o vom trăi atunci în Cerul Dumnezeu, de pace, de fericire, de armonie, pe care ne-a dus-o Împăratul Păcii. Lucruri care dau pacea. Lucrurile care pot să aducă pace în sufletul tău, în sufletul meu și în sufletele noastre. Împăratul Păcii, Iisus Hristos, este singurul care poate mântui. Ziua în care Dumnezeu te cercetează, nu îi spune nu. Nu lăsa să plece trist, cum am spus. Poate niciodată mâna Lui la ușa ta nu are să mai bată. Nu este suficient, cum spunea în Hagai, acolo, în moment dat, în capitolul 1, că atunci când oamenii și poporul Lui Dumnezeu au auzit cuvântul Lui, s-au cutremurat. Adică au realizat, au devenit sentimentali și au dat seama că trebuie să schimbe viața și au spus: Doamne, ce trebuie să ne schimbăm? Dar nu a fost suficient. Spune Biblia mai târziu că ei au început să se pună pe lucru, au început să schimbe viața, au început să zidească cetatea, au început să facă templu, au început să construiască relația lor cu Dumnezeu. În seara aceasta, eu mă opresc aici.
Însă rog pe Dumnezeu să rămână în sufletele și în inimile dumneavoastră. Să vă convingă El, Duhul Sfânt al lui Dumnezeu, care poate convinge, care poate și are puterea să convingă un om. Noi nu putem. Noi suntem oameni și suntem limitați. Însă Dumnezeu te poate convinge că ai nevoie de El, de Iisus Hristos, de Fiul lui Dumnezeu, care și-a dat viața pentru tine și pentru mine, ca să ai cu adevărat mântuire, să fii sigur că ajungi în cel Dumnezeu. Mă rog ca această zi să fie ziua în care Dumnezeu te cercetează. Mă rog ca această zi să fie ziua în care decizi să te întorci la Dumnezeu. Mă rog ca această zi să fie ziua care să rămână în istoria vieții tale, ca o zi de referință, să pui o piatră de dar să spui, până aici am fost eu cu lumea, de aici încolo sunt eu cu Dumnezeu. Mă rog ca de azi înainte să te gândești la lucrurile care nu se văd cu ochiul liber, să putem pătrunde dincolo de limitele acestei lumi, dincolo de valorile acestei lumi, să ne gândim la cerul lui Dumnezeu, unde Biblia spune la un moment dat că străzile vor fi pavate cu aur. Cea mai bună investire, spun cei mai buni oameni în lumea aceasta, cei mai bogați, este în aur, să cumperi aur, nu se devalorizează. Și Biblia spune că cerul lui Dumnezeu e pavat cu aur, adică nu dă niciun ban pe el. Gândiți-vă cum vor fi clădirile, cum vor fi lucrurile făcute de Dumnezeu pentru noi. Dar pentru a beneficia de ele, trebuie să ne desviem inima și să dăm pe Domnul Hristos să pătrundă în viața noastră. Și voința noastră să o punem la dispoziția noastră pentru Doamne, ajută-vă să-mi schimb viața. Și Dumnezeu să vă ajute pe toți la lucrul acesta. Amin.